Astăzi, sâmbătă, 30 decembrie 2023, este o zi cu o energie pozitivă, cu un ci favorabil. Tema zilei de astăzi se poate rezuma la următoarele cuvinte. Drumurile sunt deschise, însă atenție la pericole. Rămâneți alături de mine ca să aflați care sunt previziunile detaliate ale acestei zile în astrologia chineză și dacă vreți să le vedeți cu anticipație, cu o seară înainte, atunci obțineți accesul la beneficiile membrilor canalului meu de YouTube. Detalii veți găsi undeva aici mai jos în comentarii. Astăzi este o zi de câine de apă, Ren Qiu. Cei avantajați în cursul acestei zile sunt cei născuți în iepure, în tigru și în cal, iar cei născuți în dragon, cocoș și capră ar fi foarte bine să fie mai prudenți în cursul acestei zile. Astăzi este o zi favorabilă pentru întâlniri cu prietenii, pentru întâlniri cu alte persoane, pentru relaționare, pentru începerea studiilor, pentru înscrierea sau participarea la un curs sau un program de studii, pentru renovări, dar și pentru începerea unei afaceri, pentru meditație, pentru închinare, pentru rugăciune, cât și pentru odihnă și relaxare. În schimb, este o zi nefavorabilă pentru călătorii, pentru mutări, pentru relocări, pentru începerea unei construcții, pentru căsătorii. Nu este o zi bună pentru trasarea fundației casei, pentru excavări, săpături, funeralii. De asemenea, nu este o zi bună pentru semnarea de acte importante, pentru începerea de noi proiecte, pentru cumpărarea de proprietăți, pentru investiții. Nu este o zi bună pentru căutarea unui loc de muncă sau pentru începerea activității la un nou loc de muncă. Ofițerul acestei zile este ofițerul Open, acesta fiind suprapus peste ziua de astăzi de câine de apă și pentru că suntem într-o lună de șobolan de lemn, face ca această zi să poată fi folosită doar pentru activitățile despre care am vorbit puțin mai înainte. În general, acest ofițer Open face ca ziua să fie bună pentru deschideri de magazine, pentru deschideri de locații, pentru ceremonii de inaugurare, pentru petrecerea de casă nouă, pentru primirea oaspeților, pentru cereri în căsătorie, pentru logodnă, atenție, nu pentru căsătorie, ci pentru cereri în căsătorie. Este o zi nefavorabilă pentru funeralii și pentru trasarea fundației casei. Constelația acestei zile este constelația Stomac. Este o constelație în general favorabilă pentru activitățile publice, deoarece poate aduce statut, bogăție, sănătate și fericire. Este o constelație care aduce noroc copiilor și descendenților. În această zi nu este bine să vă ocupați de chestiuni casnice, deoarece acest lucru poate duce la probleme în interiorul casei dumneavoastră. Hexagrama acestei zile este hexagrama 45, Gathering. Cum arată această hexagramă? Deasupra pământului se află un lac, o imagine a adunării. Ce ne învață această hexagramă? Reînnoiește-ți armele pentru a preîntâmpina neprevăzutul. Hexagrama adunarea ne învață că dacă apa se acumulează în lac până la acel punct în care ajunge să se ridice deasupra malului de pământ, apare, bineînțeles, pericolul unei inundații și de aceea trebuie luate măsuri împotriva unei asemenea eventualități. În mod asemănător, acolo unde se adună oamenii într-un număr foarte mare, conflictele pot apărea foarte ușor, iar acolo unde sunt îngrămădite foarte multe lucruri, apar inevitabil și hoții. De aceea, în perioadele acestea de adunare, trebuie să preîntâmpinăm cu grijă surprizele. Cel mai adesea, suferința vine pe pământ în urma unor întâmplări pentru care nu erai pregătit. Dacă te-ai fi pregătit, le-ai fi putut preveni. Așa cum ciul și structura acestei hexagrame se combină pentru a genera un simbol al creșterii, la fel se întâmplă și în relațiile interumane. Unitatea este putere, așa că ajutați-vă reciproc ca să fiți pregătiți pentru a face față oricărei adversități sau presiuni care ar putea apărea în viața dumneavoastră. Prevenția este mama înțelepciunii. Ca informații speciale, astăzi avem steaua Emptiness. Este o stea care poate duce probleme legate de călătorii. Pot apărea întârzieri, anulări ale curselor, ale zborurilor, pană de motor, pană de cauciuc. Este o stea nefavorabilă pentru căsătorii și pentru dineuri oficiale. De asemenea, nu este o stea prea bună pentru preluarea unui nou post sau unei noi funcții. Avem încă o stea negativă, Yearly Annual Sha. Este o stea care spune că pot apărea tergiversări, amânări, răzgândiri. Ar fi bine să evităm începerea proiectelor și trimiterea de cereri sau de documente care necesită un răspuns rapid. Avem și tigrul alb care intră în Palatul Central, care ne învață să evităm să facem lucruri foarte importante astăzi, să evităm operațiile și intervențiile chirurgicale, pentru că este o zi nefavorabilă pentru rezolvarea de probleme medicale. Însă dacă vă confruntați cu o urgență medicală, vizitați cât mai curând un medic. Practicanții de cimen, în schimb, avem Divine Force în Palatul de Sud. Divine Force este acel palat potrivit pentru atunci când vrei să obții victoria într-o competiție, de exemplu în activități legate de prosperitate materială și financiară, în activități legate de succes în carieră. Este un palat potrivit pentru negocieri de noi contracte. Este foarte bun pentru a fi convingător în cadrul unor întâlniri de afaceri, pentru a lansa un atac sau un contraatac, pentru a cuceri, pentru a încheia afaceri,
pentru a semna contracte, pentru a vinde proprietăți, pentru lansări în forțe de magazine, de site-uri, de promoții. Așadar, dacă ai Divine Force în Palatul de Sud, în harta ta personală Cimen, poți să faci această activare Cimen la orice oră a zilei de astăzi și să treci imediat la acțiune. Dar atenție, trebuie să fie o acțiune care să aibă legătură cu scopurile despre care am vorbit puțin mai înainte. Nu știi cum se face o activare Cimen? Vezi videoclipul de la linkul de mai jos de undeva de aici din comentarii. Și nu uita să descarci calendarul Tongshu pentru anul 2024, disponibil gratuit chiar acum. Începe să-l folosești chiar de astăzi. Nu lăsa ca evenimentele importante din 2024 din viața ta să aibă loc în zile nepotrivite pentru tine sau să le aleagă alții în locul tău. Iar la final, ca de obicei, dragii mei, eu vă doresc să oferiți și să primiți pace, iubire, lumină, compasiune și iertare. Nu uitați să apăsați pe butonul de urmărire sau de abonare pentru a primi zilnic aceste previziuni și bineînțeles că cea mai potrivită previziune se face împreună cu dumneavoastră ca urmare a unei analize personalizate. Iar pentru analize personalizate mă puteți suna la numărul de telefon de la profilul meu. Să aveți o zi binecuvântată și plină de zâmbete!